Cheese! Dar spuneți cheese. Mulțumim primăriei că ne-a dat această mâncare. Și tovarășul Evanghelie, care a făcut să nu încerc. Doina! Pace! Pace, pace, pace! Hristos a înviat. Iubire, iubire, iubire! De ce te repezi? Fie ca lumina, gen. Pălășă. Pace, pace, băi! Da, pace ce nou, ce mi-am? Vodcă. Vlădărule! Vodka, dă vodka aia încoa. Vin. Asta era tot ce trebuia să spun, nu? Da, mă. Hai și e ziua mea, bă. Bă, e ziua mea, bă. Deci... Băi, hai și noi! Mă rog, Pace, da? Pace, pace, peace, peace, pace, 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 La mulți ani, bă! Bă, homosexualilor, bă! Băi, vodcă, toată. cheers! Nu, Pace, la masă! Acolo e vodka. Aia e un Fanta. Oh, e vodka. Dar toarnă, te rog, acum, dacă toată lumea ne joacă cu ca să fie gata. Contează. Că gata? Ei, shot, gata.